Salut! Hei, salutare oameni buni și bine v-am găsit la un nou episod. De data asta ne vom juca niște Skyblock alături cu Mihai de la Z. Aici numele lui este Coco și sper să se aude mai bine. Episodul trecut nu cred. Nu contează. Hai să se numește aici mapa asta Skywars 2017. Aveți aici YouTube-ul omului care a făcut mapa. YouTube pana mea. Puneți pauză la video și youtube.com sau el acum ne trebuie să ne dăm noi TP aici. Tu notează puțin prima insulă, a doua insulă e minus 55. Zi-mi numerele la a doua insulă. Acolo. Da. Minus 55. Minus 55. 113. 113. 11. 11. Ok. Înainte. Și eu acum o să mă teleportez la prima mapă, adică asta, insula 1, și pe el o să-l teleportez la doua mapă. Deci așteaptă. Și zâm puțin asta. La 1. Nu trebuie, pentru că deja... Dă-te de lângă aia, te rog. TP. Minus. Uita de like-uri, ai zis? Nu contează. Așa. Dacă vor ei să dea like, nu să dea Nu e obligatoriu. Dacă le place și Mai vor episoade? să dea like. Da. Uite, au Ce-am făcut, YouTube-ul. domne? Parcă, nu? TP. Minus. Așa. De ce pun virgulă? Adică 36, 1, 5, Skywars. minus. YouTube.com. Așa. Deci eu m-am nu să spus încă. Perfect, să dau și un time set dai. Că e noapte. Așa. Set dai. Și acum să te trimit la aia, nu? La a TP. doua. Vine slash, pardon. Slash Așa. TP Coco minus. Dar nu mai văd puțin. Zi-mi un pic numerele de la al doilea insulă. Minus 15. Minus a doua insulă? Al doilea singur? Da. Minus 15. Minus 15. 113. 13. 11. 113. 13. 11. 11. Așa. Și Uite, ai trimis. l-am trimis. Deci acum noi suntem pe insule diferite. Hai să luăm item din chest. 2, 3 și hai. Deci eu deja nu Mamă, ce nașpa! Lol. Numai 2 cobbles mi-au dat. Și mie, Band, Sun, Iron Ingot, Golden Apple, Golden Carrot, Egg. Deci mi-ai dat, nu contează, Bottle of Charles 2. Sharpness 2 și eu am primit, dar n-am Chestii parcă nu înțeleg. Trebuie să-mi pun de data viitoare ăla normal. Textura normală. și problema e că Iron Ingot. ăsta e crafting table, hai să ne facem și noi ceva. Golden Carrot. Ui, aici niște Golden barosăneală. Apple. Ok, și acum vine the real P. Stai un pic să vedem ce e asta. Și hai să-mi dau și eu astea. Este așa. Acum știu și eu. Gata. Mă duc până jos. Uite, mai este un cufăr aici. Lol, și tu vrei să faci ceea ce vreau să fac și eu? Ce? Că îl dau aici Iulia la mine. Nici nu știu ce vrei să faci. Da. Unde-i?
Stai să vedem, vine la noi pe insulă? Ok, mă Eu am duc. aruncat jos, în loc să pun mie. Ia ghici noi ce facem aici. Vine la mine. Nu facem aceasta. Prostie. Că e rău dacă Nu, te duci. de ce am făcut eu? De Doamne să moră să câștig eu. Că la PvP am fost mort. Și cred că Și la asta. cobblestone. Hai să ne aranjăm și noi aici inventarul. Să-mi pun și eu armura. Ce armură ai? Am de aia de piele. Eu numai... Stai un pic. Full leather. Eu am Niște de astea să punem aici. Iron Chestplate, doar. Eu n-am iron chest. Eu am Iron Chestplate și stați un pic că trebuie să ne mai facem și o sabie de piatră. Și să ne enchantăm cu Sharpness 2. Eu am sabie de fer. De fer. De iron. De fer adunăm. Și o cască. Iron, așa, mai bine asta. Aruncă-te să stăm. Nu vreau să stau niciun oameni buni. Așa. Așa, și cred că episodul ăsta o să fie mai lung, nu? Da, cred. Pentru că deja filmăm de 6 minute și numai... De 6 minute? Da, intro și outro și chestiile astea. Outro nu, că nu am terminat filmarea. L-O-L. Așa, dacă avem succes, facem și live-uri, nu zile. Da. Nu? Hai! Da? Hai, Crezi că n-am? am încărcat-o. Vine încoace, am pus-o. Hai încoace, dacă ești mecher. Hai încoace. Hai încoace. Uite, Ce faci? la nebunul, la nebun. Ce faci? Nebunul, hai încoace. Ce Că faci? noi, ia, Ce faci? am ce vreau eu, am două amender. Nu mai am nimic așa. Îți dau orice, nu mă bate. Glumesc, că te bat, îți rup capul. Ia! Am încurcat-o, băieți. Nu mai e. Mă băieți, am pus-o, vă zic eu de-am. Dacă vin încoace. Hai mă încoace, încoace. Pune, n-ai curaj de vedere. N-am blocuri ca să nu... Mor. Mamă, ce noroc. Da, să nu mai avea ouă. A? Îl batem! Îl batem! Și am eu făcut. Îl batem, băieți. Nu! Da, l-am bătut! Am avut numai un chestplate. Nu-i corect, am avut un chestplate. L-am bătut. No, așa, perfect. Zi-mi un pic Așa. unde era a doua... Poți a treia, să facă a doua. Oricare vrei tu. Așa, Să te a noua. No, zi-mi... Minus 16. Stai, TP. Coco. Coco. Minus Minus 16. 16. 113. 113. Minus 15. Minus 15. Așa. Nu o să ne mai vedem, mă. Nebunule, că noi suntem pe insula noua. Ce faci, bă? Unde ești? Mă! Nu! Cum ai? Stai că... Nu! Mă, nebunule, că nu. Am 2 ori de șarnuiesc 2 și ce crezi că fac eu de dau șarnuiesc 2? Nu începem încă, bine? Până când vin... Bă, ce-am făcut? Încă nu, ca să urcați același lucru. Așa. Am topor. Am topor. Ui, mă, câte are ăsta și eu n-am. E corect. Te-am omorât. Hai, frate, ai Și am 13 ani. Dar aceleași lucruri le am, mă, cătă. Îmi dau aceleași lucruri, ce ți-o dat diferite, nu? Pune în centru, nu putem să dăm centru, să mă pui în centru. Sharpness 3 pe baroseneală. Așa, trebuie să mă crafting-ul. N-avem Ai cal! Dar ce? Cred, mai bine nu Are un fucking cal, oameni buni. Ia mă moară cu calul. Mamă, ce frică mi este. Ne contează. Nu băgați de seamă ce am spus acum. Ai, ia. Unde ești? Where are you, my friend? Am primat, zi un pic. Am filmat 10 minute.
Mai fi până 20, nu? S-ar putea să... No! I'm a very... Este, te-am bătut. Înseamnă că te-am bătut. Înseamnă că te-am bătut. Oameni buni, Da, oameni buni, nu ce? contează. Nu contează. Am picat ca prostul. Vine la mine, așa-i? Da, vreau să vin la tine. Ai văzut ce face Dumnezeu dacă vii la mine fără să termine aici? Ți-ai dat deja tute? Nu la tine, că mi-am dat la altă. Dacă îmi zici că se apropie de tine, mă împușc. Da, mă. Nu se apropie de Uai, ce bine. Ai, doamne, doamne, de ce? Nu se apropie de tine. Putea să dea. Mere pe Varifaca merge în centru. Pe Varifaca merge în centru. De nu merge în centru pe orice fac pariu. Și n-am nimica de să-mi fac eu aici. Omor caii. Ba, nu. Lăsăm căluțul. Unde ești? Nu știu. Pierdut în spațiu. Hai puțin să ne... Opa, ce am făcut eu aici? Adică, ba, da, e bună și asta. Să ne dăm de enchant. Cred că este toată cealaltă. Ne dăm chestii de astea multe. Nu, am cum ce de ce nu? De aceea nu găsem, eu crezut că e un lemn acolo. Acum am înțeles, mă, de unde aveai tu toate lucrurile alea. Acum am înțeles de unde aveai tu toate lucrurile. Așa, 64 Și de Doamne blocuri. ferească Dumnezeu. Doamne ferească Dumnezeu, unde ești? Ești în centru? Nu. Mergi în centru? Nu. Nu mere, că mă duc eu acum. Ba, nu mă duc, nu vin în centru, că nu mă duc în centru. Că nu, să știi că nu mă... Da, poți să dai un time să dai? Nu. Nu, păi de ce? Șarpe. Stoi. Da, eu cât? Mamă, da, păi, dacă găsesc atât aici, păi în centru, nu? Și să-ți dau cu bol. Unde? Doamne, ești în centru. Ești în centru, așa-i? Ești în centru? Nu. Băi, ce bine că mă duc acum. Nu mă duc în centru, că te ține încolo, nu mă... N-avem voie în centru. Așa. Durează mult o din asta, dacă nu suntem aproape, nu? Da. Da. Trebuie să ne băgăm niște servere, să jucăm pe servere. Aha. Dă și poate episodul viitor ceva, nu? Da. Așa. Op. Eroina. Să vezi ce copyright îmi iau. De ce? Cântă ce am înțeles acum. Că mare eroina ce cânt eu. Nici eu nu cred că văd de ce. Din cauza mea. Zic după ce bat-o cu aia. Unde ești? Mă, de ce vin centru? Mă, nu simt titule, mă. Mă! Mă! Where are you, Coco? Where are fucking... You are a fucking bitch. No! Fuck! A bătut prima dată. Doamne, mersi, ești cel mai bun, doamne, te uite. Dar nu, n-ai voie pe aceeași insulă, cătă? Bine? Da. Așa, n-avem voie pe Nu aceeași. mă minți cu vorba. Așa, așa. Că mă omor de așa șmecher. L-am bătut pe cătă prima oară. Cel mai șmecher din lume. Bine, prin fațele mele, îmi pare eu fac. Da. Unde ești? Încerc să-mi dau TP. Atunci mai pot să-mi iau de pe aici, ce mai am pe aici. Și splitam. Din nou ce trebuie? Gold nu, pot intra un pic de ul, să urc. Apple nu trebuie. Așa. Nu că golden apple, băieți. Mamă! A, nu, ul, galben ăsta. Buz de diamant. Bravo.
Așa, mai intră o cască de diamant. Unde? Ți-ai dat pe zi? Nu. Încă? Nu, încă. Așteaptă o secundă. Stai un pic. Jos? Ce să fac jos, mă? Ce vrei să iei jos? Așa. Perfect. Hai să... Insula 4. E bine, pentru că nu acum vrea să intre. Slash. Telescop de diamant. Adică, Minus. dacă pe un telescop de diamant e în centru. 1, 1, 2. Da, da. 2. Dacă urci. Am revenit. A fost o mică problemă, dar s-a rezolvat. De-aia am oprit așa de brusc. Da. Da. Și acum, Da. Ești pe insule? da, să-l teleportez și pe Mihai de la A la Z. Hai să-l teleportez. Da. Zi-mi aia de la mapa 8. De la 8 să fiu lângă tine? Nu 8, nu, 8 am zis eu, nu. Așa. Minus 32, Da, 111, da, 61. da. Așa. Bă, m-am teleportat pe mine, Doamne ferească. Stai că te teleportez eu undeva. TP, Hai pe insula... Coco. zi-mi Insula aia, 5. minus, zi o insulă, Minus 32. 6. Minus 32. Aia e 6? Nu, aia e. No, bine, minus 32, Minus 32, 111. 11, 61. Hai cu... Nu! Nu! Omoară-te și teleportează-te altundeva. Mai, Doamne, că mor. Am văzut odată mult. TP, Coco, Așa. minus, Nu, ai pune alta. 2, 113, 1. minus 2, Nu, 2, 113, 1. minus, 2, 2, 113, 113, 1. 1. Te-am văzut. Mă omor dacă ești aici. De ești aici, să mă dacă mă omor cătă. Unde ești? Mă omor, gata. Te-am văzut. Nu te omorâ. Mă omor. Nu. Te-ai omorât? Da. Ce facem? La cătă mă, că văd ce face. Nu vezi, eh? Nu, Ce ai certit de aici tu? nimic. O să facem și cu facecam cătă. Nu știu dacă facem și cu Facebook, oameni buni. Vedem cine, dacă vor, nu cătă. Lăsați în comentarii, nu? Să lăsați în... Vă rugăm să lăsați în comentarii! Nu am o idee. Cred că o să... Nu. Să zic că jocuri care să ne mai jucăm pentru Android, nu? Android, da. Eu am Android. Huawei P9 Lite. Dacă vă întrebați ce telefon am, Nu știu. Devii să vezi ce fac. Unde ești? Unde ești? Vine către mine, băieți. Pe pare fac că vine către mine. și o fac parul că nu vin către tine. Că merg către în centru. Așa ai? A, ce vrei tu întregi? Să vii la centru? Nu, mai bine stau aici. Că nu și mă omor încă o dată și îmi dai la centru direct. Că n-ai nimic decât tine. Ce zici? Nimic ca și gata. Dar nu veni la mine pe insule. Cât am filmat? Că mă interesează numai așa. 19 minute. Mai filmăm? Mai filmăm? Așa, acolo 2 minute, 3. Până te umor.
Nu e adevărat. Mă omor eu singur. Nu, De ce? că trebuie să fii la centru. Eu nu viu. Că n-am bine, hai că fiu. Stai, nu acum. Dar eu nu te bat oricum, că n-am mai teme. Da, ia. Nu, Nu vine la centru acum. nu vreau la centru de salvare, că vreau la centru. Că dacă strângem așa vreo 30 de like și 2 abonați, facem un live poate, numai încolo, sau mâine. 30 de like-uri. Vise, oameni. Da, bă. 10, nu? Ceva și 2-3 abonați. Facem? 2 like-uri dacă Îmi facem. fac 3 live-uri pe zi. Vă zic, băieți. Nu, Cătă? Adică s-ar putea să... Facem live-uri frumos. Ce faci? De ce vii, he? De ce vii, că vii pe tine cu te oară? Unde-i? Du-te, te las să te duci la baza ta înapoi. Bine, stai, imediat. Hai aici un pic. Hai până aici. Hai până aici. Hai până aici, jos. Hai. Hai până jos. Vii? Nu, De ce? pentru că nu. Pentru că ești maker. Da. Pentru că e... Uite pe nebunul 47. 41, bă. A trebuit să 40 la coadă. 41 de la coadă. Trebuia să spui nebunul 4. Nebunul 1. Numărul 1. Unde ești, mă? Ui, mă! Ui, mă! Unde ești? Uai, am pus-o! Ai subt-o. Marci! Dacă nu te duci acum te mor. Gata, mă duc. Gata, nu! Nu da! Nu da! Dai? Nu da! Te implor, nu da! Nu da! Te implor, nu da! Unde ești? Acolo. Mă duc înapoi, gata. Te mor! Ce-ai făcut? Ia. Las! Nu ți-ai spart-o! Bă, am vrut să fac și eu un troll, dar nu contează. Cam atât cu episodul de astăzi. Salut! Eu am fost Cătă, iar el a fost Mihai, iar noi ne vom revedea data viitoare. Salut! Salut, Iciu, te zic!